Salut, eu sunt Ionuț. Astăzi încercăm să facem și noi rang 23, nu? Nu, 24. Na, 700 de trofee pe EMZ, e foarte greu, am zis și videoclipul trecut. Dacă nu mă înșel, sau am zis la unul care, din păcate, n-a ajuns pe canal pentru că a fost tăiată partea la început. Am zis că cu EMZ e foarte OP să joci și e foarte easy. Din păcate am mai filmat o dată, dar trebuie să tai pentru că am pierdut rău de tot. Și ajunsesem la 7 minute și ceva, chiar aproape 2 minute și îmi taie, na, e limitat. Știu că poate voi vedeți episoadele de 10 minute și 8 cum a fost ăla trecutul. Doar că doar ce filmez eu acum în joc, aia trebuie să dureze mai puțin de 10 minute. Că după aia dacă trece, taie videoclipul. Și asta chiar nu-mi place. Așa, mai devreme am avut 599 de trofee. Bun. Ai pun pare cu clonă, exact. Nu mă rest, n-are rost. Da, n-are rost. Fine, rost, na. În fine, nu uitați să apăsați butonul de like, subscribe, share, m-a ajutat chiar foarte mult. Chiar aș aprecia că... Bun, plus un trofeu. Și dacă văd că se strâng 10 like-uri, atenție, 10 like-uri, deci nu e ceva foarte ușor. 10 like-uri e ceva foarte mult. O să încerc să fac pe EMZ rang 25. Sau cine știe, poate și pe alte caractere în viitor. Cum am făcut pe Shelly rang 25 și am și videoclip pe canal. Dacă n-ați văzut cum am făcut rang 25 pe Shelly, intrați acum și uitați-vă. M-aș gândi pe un Colt, că am făcut 700 de trofee mai de mult pe el. Cred că și la fix. Oricum n-avem să-i fac. Și? Boom! Rang 24. Îmi vine să mai dau un meci, dar știu că după aia îl pierd. Deci da, o țin și pe aia în Victorina. Sunt foarte fericit. Vreau să vă zic că cu toate salpoințurile pe care le au, vreau să le donez. Vreau să le pun la asta. Vreau să cumpăr skin-ul, na. Uitați tot ce am zis. Vreau să cumpăr skin-ul acesta. Într-o zi și ceva apare și Holiday Pen. N-am bănuți. Chiar vreau gadgetul Nita. Poate și pe Nita o să fac un rang 22 pe ea. Am deja. Ce să pușez Circle Crane. Bine, deja m-am jucat. Deci da, Power, Most Trophy, Most Trophy. Deci da, abia aștept să o duc și pe rang 22. Să am și eu 2 caractere. Pe asta... o să joc un Crow. De ce nu? Cât am filmat? 3 minute și ceva, ok. Sper că vă place contentul acesta care îl fac eu. Mă chinui foarte mult la videoclipuri. Și da, am văzut că v-a plăcut videoclipul acela Ninja cu Andrei. Sau nu mai știu cum am pus thumbnail-ul. Dacă mă întrebați de ce vorbesc așa, nici eu nu știu. Ce aș vrea să mă axez și eu tot contul. Mă axez la modul toate star power-urile, toate gadgeturile, caractere. Ce hituri a dat în mine. Și am văzut că i-a dat și buff lui Max și chiar trebuia. Cel puțin pentru Power 6 care l-am eu, dădea foarte puțin de mult. Bun, eu și suculețul. Fac. Că dau pe gadgetul Crow. Cât am filmat? 4 minute și ceva. Cum scot chestia. Bun. Așa și vedeți unde e sigla aceea cu roșu, să zic așa. Vreau să încerc să o pun cu canalul meu de YouTube, gen cu 2 de crău aia.
N-aveam idee ce să pun ca să de YouTube. Dar am pus Golden acolo. Cred că și-a dat gadgetul. Mamă, cât de puțin mi-am luat. Scoate să o pe. GG 0 cu 1. Sunt curios câte victorii la solo mai am. Poate și pe ăsta o să-l mai cresc. Dar pe ăsta cred că mai degrabă la 2. Am 615 victorii la solo. Nu prea sunt eu mare jucător de 2 sau la 3v3, numai că e foarte ușor. Cel puțin la solo sau la 2 e mai greu să câștigi. Nu la solo, de fapt. Deci da, cam aici o să închid și eu videoclipul. Nu uitați să apăsați. Stai. Ce fac eu aici? Nu shop. Bun, și gata, a fost cu acest episod. Nu uitați să apăsați butonul de like, share, subscribe. M-ar face foarte fericit. Nu uitați că la 10 like-uri să fac rank 25 pe EMS. Deci da, apăsați acolo butonul de like. De ce? Dați un pic. Te dau să nu scade. Da, pardon. Era ce se întâmplă. 400 de star points la 1200. Deci da, e ceva. Vreau să văd pe unul care a terminat și a făcut toți brawlerii, era 35 cu scade și zonă. RIP contul lui. Care venirea toți brawlerii era 35, un 50-60 capa, ceva pe acolo. Bun, și nu uitați, bine, acum chiar închide. Am să mai rândesc un pic de clipă. Nu uitați să apăsați butonul de like, share, subscribe. Vă mulțumesc dacă faceți acest lucru și eu am fost Tunoi 666. Ne vedem cu alt videoclip. Bye bye, la revedere!